în toate se oglindește puterea ta divină și se răsfrânge slava în raze de lumină. Departe se aude ecoul răsunând, e răsărit de soare, Mesia-i pe pământ. Orice munte să se plece, orice deal să se coboare, el înalță, el smerește, din pustiu ți-și izvoare. Duhul Domnului lucrează, că e timpul hotărât, pentru inima zdrobită, el aduce alinare și la prinși de războaie le vestește liberare. Este anul de îndurare, dați de veste în popor, vin să mângâi întristații care gem greu în Sion. Cetatea liniștită pare un morman, e ziua de odihnă, e ziua de sabat, pe porți nu intră nimeni, pe străzi nu duc poveri, preoți, plugari, cu toți se odihnesc, când totul e tăcere și liniște de plină, mirarea te cuprinde de scena apărută. Un grup destul de mare, ca în piață așa părea, așa de dimineață, ce oare-i frământa, că nu e sinagogă acel loc vestit, e scăldătoarea oilor la poarta din oraș. Dar oare ce-i frământă, căci toți privesc în sus, atenți la orice mișcare și adiați de vânt. Și care mai de care se înghesuie mai tare, să fie mai aproape de apei scăldătoare, privind mai de aproape norodul adunat, mirarea te cuprinde și mila totodată, că toți acei ce așteaptă sunt de dureri răpuși. Sărmanul grup de oameni aveau poveri de dus, deși e sărbătoare, e ziua de sabat, povoara de pe umeri lor nu li s-a luat. Când toți se odihnesc, ei gem de sub poveri, ar vrea și ei, sărmanii, să scape de dureri. Orbi, ologi și alții de boale apăsați, doresc eliberare să fie vindecați, căci mila hărăzită Părintelui Suprem în scăldătoarea oilor să toarne un de lemn. O minunată taină, o melule divin, cu cabinet în slavă, salonul pe pământ. În mila ta cea mare, Părinte Creator, din scăldătoarea oilor, făcut-ai senator, să dea cu toți năvală, alții ajutați, să intre în scăldătoare, să fie vindecați.
dar colo mai departe stă trist un slăbănog. El nu avea pe nimeni să-i dea ajutor. Din ochii curg lacrimi, dar nimeni nu se îndură, de ei întâi îi doare, de alții mai pe urmă. Prin mijlocul mulțimii își face loc Iisus. E anul de îndurare, așa cum s-a mai spus. El are misiunea să mângâie pe toți și să ridice greul acelor ce nu mai pot. O, Părinte Creator, privește cu milă și la mine, bagă-mă în scăldătoare ca să scap de ologie. Iisus îl privește țintă, scăldătoarea e de față, scoală-te, ridică-ți patul, du-te sănătos acasă. Un fior și o putere, tot trupul i-a străbătut, gleznele slăbănogițe i s-au întărit pe loc. Vrea ca să îi mulțumească și se aruncă la picioare. Apoi își ia patul și pornește prin cetate. Ia uitați-vă la mine, sunt acel bolnav din pat, sunt acel ce cereau milă de la toți care treceau. Un străin mi-a zis cu milă, când trecea pe lângă mine, scoală-te, ridică-ți patul, căci m-am îndurat de tine. Scoală-te, ridică-ți patul, căci m-am îndurat de tine. Ridică-ți patul, căci m-am îndurat de tine. Nu știu cine a fost străinul, dar atunci când m-a privit, am simțit că peste mine soarele a răsărit. Un fior și o putere, tot trupul mi-a încălzit. Asta-i ziua de odihnă, asta-i ziua de sabat, când povara de pe umeri și mie mi s-a luat. O minunată taină, o melule de vin, cu cabinet în slavă, salonul pe pământ. O iubire minunată, cât sunt acei care pot să spună că povara le-ai luat, dacă s-ar scula Ologul, Lazar sau Bartolomeu, ai vedea un nor de martori ce au fost vindecați de el. Pentru câți le-ai fost părinte, pentru câți izbăvitor, pentru câți pe pat de moarte le-ai fost singurul ajutor. Câte inimi dar zdrobite numai tu ai vindecat. Căci de atâția ani, Iisuse, să audă mic și mare, strigă Duhul Sfânt într-una că e anul de îndurare. Mai coboră-te o clipă, că atunci la scălă de soare, uită-te cât te strigă și în această adunare.
Fă prin Duhul Sfânt, Iisuse, iar a apei tulburare să se vadă semn de milă și balsam de vindecare. Biserică iubită, tu care privești în sus, credeți că va veni Iisus prin fiorul și puterea Duhului Divin, va face o cercetare și se oprește și la tine și te întreabă și pe tine, vrei să fii sănătos? Scoală-te, ridică-ți patul și urmează-L pe Hristos. Amin.